Caravana umaniștilor, astăzi la Lugoj, ca de obicei, în fruntea caravanei, organizator, om care se implică, doamna Grapini. Cum i-ați simțit pe lugojeni? A fost și o zi foarte frumoasă, a fost și Ziua Internațională a Păcii, oamenii au fost extraordinari și înainte de, să zic așa, întâlnirea oficială și după oamenii înțeleg, mi se par că participanții de aici, de astăzi la Lugoj, au înțeles exact că putem să facem lucrurile mai bine dacă alegem oamenii în funcție de potențialul lor, de valoarea lor, nu pe alte criterii și cred că este o șansă acum la alegerile acestea să schimbăm, nu de dragul schimbării, pentru că e cel mai păgubos să schimbi de dragul schimbării, am și spus așa, muncă de meșterul Manole, dar în momentul în care constați că într-un oraș atât de frumos și generos așezat aici Lugojul, totuși stagnează anumite proiecte care ar fi putut fi făcute. Eu cred că în consiliile locale, primari, trebuie să fie oameni cu viziune mai largă, cu inițiativă, cu curaj de asumare a riscului și eu cred că lista noastră de consilieri și domnul colonel Teca, candidat de primar, eu cred că este o ofertă pentru lugojeni și da, până la urmă, așa cum s-a spus și în întâlnirea noastră, fiecare națiune și are conducătorii pe care și merită. Eu sper că lugojenii vor putea să facă diferența. Le doresc mult succes, voi fi alături de ei încă 4 ani de la Bruxelles cu multe informații care nu ajung din păcate. Eu asta fac, sunt un vehicul care aduc aici informații și evident că îl voi susține pe domnul Teca pentru că am văzut că are de fapt un program și programul de campanie a fost extrem de divers, de la cultură, educație până la curățenie, până la obiective de construcție în Lugoj. Așadar, eu cred în omul și în candidatul nostru, de altfel nu-mi dau acceptul niciodată dacă nu cred într-o persoană. Sper foarte mult ca și lugojenii să aibă încredere și să iasă cât mai mulți în 27 septembrie la vot, să nu le fie teamă de virus, pentru că e mai puțin periculos decât ai merge, să zicem, la cumpărături sau la lucru, unde te întâlnești cu mai mulți colegi. Cred foarte tare că, da, în Lugoj pot fi făcute schimbări, dar cu oameni noi. Domnule președinte Ionașcu, din nou la Lugoj, bine ați venit! Ne bucurăm tare mult de prezența dumneavoastră, odată cu... de invitație și mulțumesc pentru aceasta, domnule europarlamentar Maria Grapini, mulțumesc foarte mult domnului președinte Raul Gordean, la filialei Timiș, președintele, și în mod evident îi mulțumim cu toții gazdei noastre, domnul colonel în rezervă Ion Tecă, care candidează, iată așadar, la primăria orașului Lugoj. Suntem alături de el, cu priceperea, cu dăruirea, în mod concret și faptic, nu prin povești sau prin slogane. Cum ați văzut această legătură care s-a creat cu lugojenii și ce puteți să ne spuneți despre ceea ce înseamnă această caravană care, iată, circulă și face legătura, ca să spunem așa, afectivă între alegător și Partidul Umanist? Caravana umanistă nu are menirea de a face o legătură sau o punte între alegător și partid, pentru că partidul este al oamenilor. Eu personal sunt aici pentru că nu mai pot sta deoparte, nu mai pot să văd și să nu mă implic și nici n-am dreptul, dacă nu mă implic, să spun ceva. Caravana are menirea de a duce din localitate în localitate vestea că vine suflet curat. Venind suflet curat, este important ca cei ce îl primesc să știe că se poate. Și știind că se poate, să ne unim românește și sufletește pentru a ne face curățenie în noi și între noi. Pentru ce? Pentru simplitatea valorii noastre, pentru credință autentică în Dumnezeu, pentru cinstirea celui de lângă noi, pentru faptele și lucrurile bune pe care le face și pentru faptul de a înțelege că noi doar împreună putem reuși, împreună suntem un popor, nu individual, împreună poporul este suveran, împreună poporul acesta poate dicta clasa politică. Dacă vom înțelege acest lucru, vom fi o țară așa cum ne dorim, adică de normalitate. Noi românii nu trebuie să vorbim, ci să facem. Și atunci, dacă e să facem ceva, a sosit timpul pe 27. Hai să facem.
Atenție când facem un lucru, e ca și ciorba. Nimeni, nicio gospodină nu-și aruncă lut în ciorbă că a plătit vecina să-și facă o ciorbă proastă, ca să-i arate că bărbatului chiar face ciorba cea mai bună. Nicio gospodină nu face așa ceva. Dar noi, gospodari în țara noastră, cum vom putea noi să acceptăm să ne plătească cineva votul? Să ne promită cineva lucruri, când noi știm că omul acela nu e soluția. Atenție! Votul din 27 nu e pentru mine. Nu e pentru că eu sunt prieten cu el. Votul acela e pentru noi. Dacă primarul acela e bun pentru noi, e bun și pentru mine. Dacă primarul acela e bun doar pentru mine, sigur nu e bun pentru noi. Români, ce să vă spun eu? Avem o țară, o viață, o credință, o demnitate. Păi, ne putem face țara cum o vrem noi. Să nu uitați, în schimb, că în 28 septembrie, în fiecare administrație publică locală, va fi exact conducerea pe care o merită comunitatea respectivă. Așadar, nu-i criticăm, că nu avem de ce. Sunt ceea ce noi am pus acolo, deci ceea ce merităm. Așadar, vă rog din suflet, haideți să merităm ceea ce ne dorim. Și dacă ne dorim o țară altfel, haideți să o facem altfel, pentru că vă dau cuvântul meu de onoare că e cu cine. Cum i-ați simțit pe lugojeni și acum mai sunt doar câteva zile până la finalul campaniei, cu ce gânduri mergeți spre fotoliul de primar al municipiului Lugoj? Este un loc încărcat de emoție pentru mine. Suntem lângă biserica unde mi-am botezat copiii. Sunt alături de doi oameni care pentru mine sunt repere de moralitate în politica românească. Este vorba despre domnul președinte Daniel Ionașcu și doamna europarlamentară Maria Grapini, care au fost alături de mine astăzi pentru a îmi împărtăși proiectul lugojenilor, de a mă susține, iar eu candidez cu încredere, cu optimism, cu nădejde și pot spune că promit lugojenilor în fața lui Dumnezeu că voi respecta legea, cuvântul și adevărul. Pentru că suntem la final de campanie, în afară de toate aceste promisiuni pe care le-ați făcut, din punct de vedere al participării la vot, este o problemă și o știe toată lumea. Oamenii sunt puțin reticenți, având în vedere situația cu pandemia noastră. Ce le spuneți? Cum îi asigurați pe lugojeni că pot să meargă fără niciun fel de problemă la vot și pot să voteze pe cei pe care și doresc să îi conducă în viitorii 4 ani? Îi sfătuiesc pe lugojeni să vină cu încredere la vot, să nu fie reticenți. Toate autoritățile, atât naționale cât și locale, au luat măsurile necesare astfel încât să se împrăștie orice mic procent de suspiciozitate. Veniți la vot și nu oricum, votați Ionteca și Partidul Puterii Umaniste, poziția nouă pe buletinele de vot. Vă mulțumesc!